Doamne, știu că nu sunt vrednic de iubirea Ta, dar Te rog, bucurăm sufletul cu prezența Ta ocrotitoare. Încununează-mă cu a Ta pace și eliberează-mă de trăirile cele deșarte, care mă îndepărtează de Tine. Dă-mi înțelepciune și iartă-mă pentru tot ce am păcătuit înaintea Ta, cu fapta, cu gândul sau cu cuvântul. Întoarce-mă pe cărările binecuvântării Tale și scoate-mă cu puterea Ta din orice suferință și durere. Învață-mă să Te urmez cât voi trăi pe acest pământ și fă ca inima mea să stea mereu întru dreptatea Ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și fă ca bunătatea Ta să fie pururea cu mine. Amin.